Hei, dragi prieteni, vom face un videoclip cu lucruri pentru păpuși. Vom începe cu acest Graston sau așa de genul. Și da, un telefon. Este cam mic, dar nu localizează. Adică localizează, scuze. Da, na, acum nu reușește. Și așa arată și pe spate. Ok. Următorul este o cheie. Un fel de măr sau așa de genul. Sau nu înțeleg. Și aici un corn. Așa. Îmi e semă de aici. Și o jucărie. Da. Un tigru. Și îmi e nici un pluș. Aici niște ghete pe păpușă. Și niște cizmulițe. Următorul este un scaun. Acesta făcut dintr-un, nu știu, dar un dero care cam așa arată. Și da, așa. Și încă ceva, un fel de plic. Următorul este și un pungă de chipsuri. Așa arată înăuntru, dar o să pun aici chipsuri. Următorul este un strugure. Ok, și un covrig și un hot dog. Și cam asta a fost. A, da, și ceva fel de morcovi. Și un suc. V-am pupat, bye! Hai, nu uitați de like, un com și share. Bye!